Bine ați venit și bine regăsit la un episod de Brawl Stars. Astăzi ne jucăm Brawl Stars. De pe contul meu avem aici și pe Gale. Sper că o să strângem și noi 200 de abonați. Și să vă abonați și la prietenul meu Eduard Gamer cu litere mari. Este o emblemă roșie cu o coasă și este roșie și are 6 și el la 6 abonați. Să vă abonați și la el, să facă și el 200 de abonați, că facem și eu 200 de abonați. Face giveaway cu un cont, cu 16.000 de trofee. E de la mine, dar nu eu l-am decât la Google și el l-are la Brawl și o să-l dăm când o să facem 200 de abonați. Facem 200 de abonați. Hai să ne jucăm și noi Brawl Stars, să dăm bani frumos. O să spargem și pe ăsta. Vine Gale. Leon. Hai, iubit. Hai cu tata. Hai, veniți voi în coabă că vă aștept cu mare plăcere. Om handicapat. Ce să le faci, lor? Că n-ai ce să le faci. Hai că l iau și eu pe Leon. Ba nu, pe Frank. Eu pe Frank ies peste tot. E o lume minunată în care să vă găsi numai Shelly. Aolo, de ce, netule? De ce nu mă lăsa? Nu mă lăsa. Îmi spun nu mă lăsa. Nu mai mă lăsa, netește. Ce nesimțit. Barlibot. Locul 1, numai 1, sunt mereu pe locul 1. Locul 1, numai 1, sunt mereu pe locul 1. Am postat și video cu Standoff 2, cine să joacă Standoff 2 și vrea 1v1 să scrie în comentariu, dăm 1v1. Scrieți 1v1 și vorbim pe asta, pe Instagram sau pe TikTok. Da, să spuneți în comentarii dacă aveți Instagram sau TikTok. Și vorbim pe Instagram. Spuneți în comentarii cum o numiți pe Instagram dacă vreți unul pe Standoff 2. Am și eu, sunt level 17, aproape 18. Și, da. Mama bul, pare. Da. Să nu băgați în seamă ce ați auzit. Mama, eu zic, te-am, hei, salut. Salut, nu da mine, că nu sunt de la... Țecă, ferilor. Acum că vreau la măr pe ăsta. Uite,
Așa, băi, mai fac eu team cu voi. Mai fac eu team cu voi să vedeți. Ha. Dacă nu fac eu team cu Leon cu voi, ia o să vezi. Fac eu prima dată team, că și pe mai omor. Nu, ba! Nu te cred că mă bătu. Am și netul prost. Gata, să strângem și noi până într-o săptămână să strângem și noi 30 de abonați. Și noi 30 de abonați. La cine? Să strângem și noi 30 de abonați, mai băieți. Nu mă bate! Bă, dar nu are cum, bă, ăștia au hack băgat. Mai acum fac filmare și o să pun ceva pe YouTube, păi stai că ăștia să fac așa, parcă sunt hackeri, băieți. La 200 de abonați fac și o giveaway cu contul ăsta. Mama, nu Bea, nu fi Bea, nu fi Bea, ești noob. N-ai skin, eu n-am, dar sunt bun măcar. Dacă sunt în colțul de ăștia. N-ai de ricul ăsta. Nici a cumpărat skin-ul pe Anima. Te-ai panicat, aoleu, ce să-ți fac dacă te-ai panicat, aoleu, ce să-ți fac dacă te-ai panicat, dă-mi părău, n-am ce să-ți fac, n-am ce să-ți fac, n-am ce să-ți fac, n-am ce să-ți fac. Întreabă mea și asta, mă. Și cam atât cu episodul ăsta. Sper că v-a plăcut, să nu uitați să dați un like, un subscribe și cam atât, pa, pa.